lume, am revenit cu un episod și a venit zăpada pe Minecraft. Da. Sunt și copaci împodobiți cu globulețe. E super tare. Bun. Da, am găsit locul și m-am mutat mai aici, mai aproape de copaci, de toate astea. Punem căulul, punem ăsta. Și hai să ne apucăm repede de căsuță. Deci căsuța va fi în genul ăsta. Să o fac aici? Da, o fac aici. Una, două. Aici o să fie ușile lângă noi. Astea două. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ups, 6 trebuie. 1, 2, 3, 4. Așa pun aici ca să fac așa. Aici unde sunt astea două să fie un chest și un chest. Aici pun o furnace și aici un chest și un chest. Și încep 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stai să nu mi-am făcut lopată. Ok, dirt. Bă, mi-ajungea dirtul ăsta. Wooden pickaxe. Cum arată wooden pickaxe? Dacă vreți să știți cum se numește texture pack-ul, o să vi-l pun în descriere, nu vă faceți griji. Unde ești? Unde ești, mă? Ce faci, mă, cu căciula aia de Crăciun? Uretule! Uretule! Bine că nu mai dau foc. Că te spargeam. Ok. Am pus aici 6. Eu mă asigur că am pus. Dar numai unde vreau eu să pun am pus. Așa. 1, 2, 4, 5. Wow, nu vreau. Scuzați-mă așa, dar nu mai pot. Sunt obosit. 1, 2, 3, 4, 5, ok. Hai să mai luăm lemn. Da, și cred că o să fac și un brad de Crăciun. Vreau să-l fac mâine. O să-l fac în ajunul Crăciunului. Eu să mai lemneș. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 6, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Mă rog. Contează că am făcut aici. Așa. La cât m-am apucat să filmez? Nu știu. Dacă vreți să-mi ziceți niște sfaturi de la casă, cum vreți să-mi fac casă, să-mi ziceți. Sunt liber la idei. Ideile proastele. Scuzați pentru asta. Ok, hai să punem ușile. Punem ușile și ne băgăm la somn. Și o să mă gândesc eu cum o să fac. Să vă arăt cum arată ușa. O să mă gândesc cum o să fac eu bradul. Bradul o să-l fac din lemn nou acesta, cred. În bărci, care arată super șmecher. Ia uitați.
Și o să fac din frunzele copacului ăstuia, văd ce credeți. Dacă vă place cum arăta, să spuneți. Dar nu să știți voi cum o să arate. O să vedem noi. Ok. Punem aici, crafting table. Am făcut o ușă, ne mai trebuie 3. 1, 2, 3. Dacă matematica mea e corectă. Cioc. Punem și ăsta așa. Yay! Ok. Nu mai e niște doar. Doamne. No problem. Ok, și cam asta e casa. Sper să vă placă. Ok, acum ce să mai facem? Să continuăm. Hai să continuăm. O să trag de nivelul ăsta. Dar ne mai trebuie lemn, deci de frișare facem. Mai încă 3 copaci să mai... Ai 3 copaci, fac ce îmi rămâne în copaci, închei episodul. V-am zis, scuzați că nu pot să-l fac de mai multe minute, dar... N-am chef să stau 3 ore, ca așa. Am făcut un episod de 20 de minute. Am stat 3 ore să se facă și tot nu s-a făcut. Că nu se poate, nu știu ce. Cam am tăiat 3 copaci, sau am tăiat 2 sau 3, nu știu. În orice caz, metem. Ok. Și nu cred că o să ne facem griji de mâncare, că am văzut că undeva pe acolo, deci copacii aia, unde vedeți acum că dau, sunt niște porci. Frații mei. Ies frații mei. Porci-s frații mei. Așa, hop, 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 hop. Perfect. Dar cred că nu ajunge lemnul să termin, nu cred. Vedem. A, fierei tu să fii. Da, și momentan o să... Păcat că n-am diamante. Vreau să mă duc repede Nether de Crăciun și să pun beculețe în casă, de-alea glowstone. Vreau să fac niște redstone lamp. Dar îmi trebuie și redstone și nici măcar nu m-am dus, n-am făcut-o mine. Nu vă supărați dacă fac ceva cu camera, nu? Nu, cum să vă supărați. Ok, hop, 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 atâta? Ah, mai mult 4. O văd tăiemeți, nu încheiem acum episod. Acum îl încheiem. Ok, ne mai trebuie puțin lemn și terminăm și căsuța. Așa, și terminăm și căsuța asta. După aia o să fac acoperișul, cred că din același lemn și podea o fac din de ăsta alb. Așa. Episodul viitor ăsta sunt și bravo. Da, acum la brad mai avem. Stați un pic să termin cu iarba asta și ok. Încă 2 și încă 1. M-am blocat. Ok. Mai fac un singur lucru și încheiem episodul. Ah, super. Hai mă, că mai stăm un pic.
Ok. Iron, frate. Mă, cât iron am găsit. Da, și o să fac acum ceva off camera, o să fac niște chesturi, o să mod crafting table-ul, furnaciul. Dacă vreți să nu mai fac nimic off camera, să-mi ziceți că nu mă supăr. Da, momentan, asta o să fac. Da, și cam asta a fost. I-am fost Cristi și sărbători fericite tuturor!